venit la un nou episod. M-am uitat un pic pe YouTube și am văzut chestia asta. Și am zis, poate merge, da. Bineînțeles, era fake. Ar trebui să meargă să se plimbe, da. Da. Bineînțeles că nu merge. Bun. Deci revenim de acolo, aici. Vedem că sunt normală, da? Nu așa trebuie să dată. Deci, da. Eu de ce tot timpul mi-arunc cobălul? Nu știu, am un obicei. Bun, deci dacă vreți să vă faceți prank la un prieten, așa trebuie să faceți. Deci, intrați pe aici, mergeți, puneți un pressure plate și mai puneți unul, să-l așteptați. Și el când va intra aici, nu va mai putea ieși, dacă nu are niciun obiect, doar dacă sparge. Vedeți? Va fi blocat tot timpul aici. Dar, să vă arăt sistemul. E destul de simplu. O să sparg asta ca să pot ieși. Mengineaur era o vacă aici. Bun, e foarte simplu. Spargeți, o să fac repede o cameră. Deci, fac așa, o mică cămăruță. Doar de probe să vedeți. O să pun pauză și revin după ce construiesc. Foarte simplu, acest sistem se face. Faceți două blocuri în jos. În afară de astea, scuze. Bun. Puneți un piston. Puneți blocul care vreți aici. Aici trebuia să fie un redstone. Deci redstone. Deci rest. Da? Puneți înapoi blocul. Puneți aici slab-ul și așa funcționează sistemul. Sincer, da, asta a fost-o. Fiindcă n-am alte idei. O să închid episodul fix la puțul. Și în afară de asta am găsit prima mea coraj. Bine, pa!